În cadrul activității An Apple a Day Keeps the Doctor Away am făcut acest brad plin de crudități cu brocoli și cu conopidă, care este foarte sănătos. So I made this dish that is made of corn and a lot of healthy things like cake made by fruit because the spring came, and I wish that you like it, and I will take you the recipe. This is made by fruits and chocolate. Tot cu fructe, pentru că primăvara a venit. Sper să vă placă și o să vă dau și o rețetă dacă doriți. Deci, în cadrul activității An Apple a Day Keeps the Doctor Away, am pregătit acest fel de mâncare din ouă, ridic, morcov, roșii și măsline, care seamănă cu niște șoricei și sper să vă placă și dacă doriți să vă dau și rețeta. Activity of named An Apple a Day Keeps the Doctor Away. I made these mice made of eggs and tomatoes and carrots. For this activity An Apple a Day Keeps the Doctor Away, I created this salad made out of strawberries, ananas, salad and apples. If you want, I can give you the recipe. Project An Apple a Day Keeps the Doctor Away. I made this special recipe with tomatoes. The tomatoes are my favorite vegetables, and it is very simple to prepare. You just have to cut the tomato and put the cedar slices, and then I put here 3 olives and here 3 olives, and this is very simple and very healthy. Goodbye. Bună ziua! Pentru astăzi am pregătit niște lebede din nou cu lac de friptură cu ocazia proiectului An Apple a Day Keeps the Doctor Away. Este sănătos, ușor de preparat și dacă doriți o să vă dau și rețeta. Activity from today An Apple a Day Keeps the Doctor Away. I prepared this dish which is like swans and a lake. It is very healthy, easy to make, and if you want I give you the recipe to make it and to eat it. For this activity I prepared a dish which some like shoes. I used salami, salad and bread.